Salutare lume, hai suntem în al treilea episod din Happy Wheels. Hai să începem. Sex? What? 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 Yes, yes. Oh, yeah, motherfucker. Yes. Yes, da tractor. Da, nu e interesant. Kill JB, da. La JB. 1. Nu mai există altul. 1. What? No. Headshot. Grasso, fino qua. Grosso. No. Amigo. Headshot. Non può. No. C'è. Vale. Non è interessante. Harpoon 5, Harpoon, ja. Ah! Ada parte. San. Oh no. Yes. Fixing car. Not good. Oh. Ah, mai bine. Mergi. De ce nu încep să câștigă jocul? Ah, rob swing. Oh, exact. Fail. Rob swing. Double drop swing, triple, mă. Mergi, te prinzi, te lași, mergi perfect, intre ca în poză. Intri, au, piciorul. E Superman, nu juca, camiaș. Așa, ne prinde asta, nu sunt pe aici, nu, așa. Cazi ca în poză, ca nu, așa ca. Exact, și mă rup în două. De ce mă rup în două? Păi și mi-am trăit, de ce mă rup în două? Intră în capul meu, nisip. Te învârți, am zis că te învârți, dar nu te... Puf. Camionaș. Deci începem ziua rău. Nu câștig niciun level, încă n-am câștigat niciun. Azi, am cu piciorul sus, dau în față. Așa. Prinde coardă, sar peste coardă, sar mă prind, cai capul în coardă. Sar. Te prinzi de rope. Faci un backflip. Te prinzi iarăși, te împingi în perete. Gata, fară, nu. Ne un poco parkour, ia. Să câștig deja un nivel. Spărat, gata. Sări invers. Ar, ce porcărie de joc e asta? Cine mi-a dat jocul ăsta? Nu Happy Wheels din ăla, trebuie mapa. Nu uitam mapa asta. Yeah, like a boss. Fuck. Like a boss. Professional. Sari! Nu! Se poate! Nu pot să trec de niciun nivel acum! De ce? Why? Cum? De ce? Nu se poate! Ce chestia aia? Împinge-te afară! Împinge-te afară! Împinge-te!
Deci. Și îți rup mâinile. Foarte frumos. Nu înțeleg faza. Da, eu continuu. Încă ne sparge căpățâna. Ce e asta? Impossible toilet. Da, vreau să câștigă. Aole. Exact. Nu se întâmplă nimic. N-ați văzut nimic? N-ați văzut nimic. N-ați văzut nimic. A fost... Aduce nimic. Da, piciorul. Exact. Fața fix un bot la mină. Nu știu, de carton. Da. No. E normal. Bomba. Nu dau în cap. Trebuie să trec la nivel. Imediat, acum. Jump to win. Jump to win. Jump to win. Trebuie să câștig. Cel mai simplu nivel și nu fac. Cel mai simplu nivel și nu fac. Nu se poate. Nu se poate. Nivelul care e cel mai bun este... Ăsta. L-am făcut. Ăsta. Mă duci. Deci. Încarcă. Fail. De ce? Era sigur că trebuie să fie. Nu, de ce într-una mor? De exact. Deci, 1, 2, 4 minute, ura. Exact. Nu a fost nivel. Niciunul, n-am trecut de când am început de sigur, n-am trecut niciunul. Și până la 7 minute n-am trecut de niciun nivel, ce s-a întâmplat? Exact. Bine așa. Mergi în față, și asta ar fi bașa, foarte frumos. Nu te uit. Mergi în față, exact. Exact. Mergi în față. Mergi, copilul. Am felicitat. Și nu pot să... Zilia, nu pot să trec niciun nivel. Fară! Ce nivel? Nu, de care unul să trec? Trec unul. Cât unul? Show me what you got. Exact. Deci aici așa. Deci așa. Deci așa și așa. Se face win. Marc piciorii, dacă se face, care se poate face un win azi. Double win! Ura! Am câștigat! Wow! Yes! Yes! Gata, să facem gata, mai câștigăm în continuare. 2! Robuscus!
Mai încă unul. Nu am făcut nimic. Ăsta și ăsta, da. Trecem de JB. JB. Mergem la Good. Mergem în continuare. Bim. Sărim. Da. Sărim. Mergem la Better nu. Mergem. Amazing. Nu mai nimic, m-am enervat, pa!